Sus pe Golgota, Iisuse, când pe cruce au să te întindă, fă și firea mea cea veche, răstignirea să o cuprindă. Și privindu-ți agonia, să o văd și pe ea cum moare, tu să te cobori de acolo, dar ea în veci să nu coboare. Iar în clipa învierii, piatra, când se dă într-o parte, să se vadă că din groapă a ieșit fără de moarte. Sfintele mironosițe și ai tăi ucenici să vadă și ale mele semne alături și învierea mea să o creadă. Atunci știu că și în a doua, fericită înviere, aș veni și eu cu tine, în mărire și putere, că dacă am răbdat alături, în batjocuri și rușine, vom fi alături și în mărire, să împărățim cu tine. În această dimineață ne vom uita la pasajul acesta și o să încercăm să răspundem la 3 întrebări. Am citit despre un om înțelept care a avut niște discipoli și 4 dintre ei au luat hotărârea să dezvolte în viața lor virtutea răbdării și au ajuns cumva la concluzia că pot să dezvolte această virtute a răbdării dacă vor păstra timp de 3 sau 4 zile o tăcere totală și niciunul dintre ei nu va vorbi și nu va scoate niciun cuvânt. Prin urmare, s-au adunat într-un fel de cameră, dis de dimineață, și s-au așezat așa într-un fel de cerc și au început să mediteze fără să scoată un singur cuvânt. Dar orele au trecut și a venit seara. Și atunci când s-a lăsat întunericul, unul dintre ei n-a mai rezistat și a zis să aprindă cineva lumina. Și s-a grăbit. Al doilea, marcat de nesiguranță și de incertitudine, l-a întrebat, dar nu trebuia să tăcem și să nu vorbim. Nu trebuia să păstrăm liniștea 3-4 zile. Al treilea s-a enervat pe cei doi și a spus, de ce ați vorbit? Al patrulea, cu aroganță și mândrie, a zis, nu mai am rezistat să tac cel mai mult. Uitați-vă, 4 categorii de păcate. Graba, și sunt unii care totdeauna sunt agitați, totdeauna sunt grăbiți și nu au răbdare. Apoi există alții care sunt dominați și marcați de incertitudine și de îndoieli și parcă nu știu, e așa sau nu e așa și li se clatină deseori credința. Apoi o altă categorie sunt cei care se mânie, cei care se enervează, cei care explodează. Și o altă categorie sunt cei aroganți, cei mândri. Eu. Categoriile astea de păcate le-am putea clasa ca fiind niște păcate scuzabile sau păcate respectabile, am zice noi. Nimeni nu împușcă pe nimeni dacă găsește că, uite, Domnul, îi se mai întâmplă, frate, că e și el om. Așa zicem noi. Dragilor, toate păcatele mai scuzabile sau mai puțin scuzabile l-au dus pe Domnul Iisus Hristos la cruce. Și astăzi ne uităm la faptul că crucea este pivotul și centrul gândirii nou-testamentale. De exemplu, Vechiul Testament privește înainte spre cruce, iar Noul Testament privește înapoi spre cruce. Inima Bibliei este crucea Domnului Iisus Hristos. Mi-a plăcut foarte mult că am citit undeva că dacă studiez cum a fost amplasată tabăra lui Israel în pustiu, așa cum a zis Dumnezeu, unde să se pună fiecare trib, dacă ai fi avut posibilitatea, spunea un gânditor creștin, dacă ai fi avut posibilitatea să te uiți la tabăra lui Israel de sus în jos, cumva cu o dronă, să iei așa un fel de fotografie a momentului, ți-ai fi dat seama că este în formă de cruce. Și în inima, în centrul acestei tabere, se afla cortul întâlnirii. Dragilor, aș vrea să înțelegem că centralitatea părtășiei noastre cu Domnul Iisus Hristos, cu Dumnezeu Tatăl, cu Dumnezeu Duhul Sfânt, este crucea lui Hristos. Pentru că știți ce spune Cartea Evrei? Perdeaua dinăuntru este trupul lui Iisus Hristos. Fără jertfa Domnului Iisus Hristos, omul nu se poate apropia de Dumnezeu, ci nu poate să stea în închinare cu Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos a murit și aici te rog, ajută-mă, datorită ostilității conducătorilor evrei. În Marcu 3:6, cuvântul Scripturii vine și spune că evreii s-au sfătuit împreună fariseii cu irodienii cum să-L piardă pe Domnul Iisus. Domnul Iisus a murit datorită profețiilor biblice. Marcu 14:21, Domnul Iisus spunea, Fiul omului se duce negreșit după cum este scris, dar
vai de omul prin care este vândut Domnul Iisus. Aduceți-vă aminte Luca 24:25. Domnul Iisus le zice celor doi pe drumul Emausului: o, zăbavnici cu inima, când vine vorba să credeți tot ce au zis prorocii. Pune și 26. Nu trebuia să sufere Hristosul aceste lucruri și să intre în slava sa. 27. Și a început de la Moise și de la toți prorocii și le-a tâlcuit în toate scripturile ce era cu privire la el. Domnul Iisus a murit apoi datorită alegerii sale. Și vă rog, priviți la Evanghelia după Ioan, în capitolul 10, de la versetul 17, unde Domnul Iisus Hristos clarifică că nimeni nu ia viața. Tatăl mă iubește pentru că îmi dau viața ca iarăși să o iau. 18. Nimeni nu mă ia cu sine, ci o dau de la mine. Am putere să o dau și am putere să o iau iarăși. Aceasta este porunca pe care o are de la Tatăl. Și putem spune, dragilor, că ceea ce a dominat gândirea Domnului Iisus Hristos nu a fost, de fapt, trăirea vieții, ci a fost ideea de a-și o dărui. Mereu și mereu a zis: nu mi-a venit încă ceasul. La care ceas făcea referință Domnul Iisus Hristos? Pe la ceasul ăsta. Atunci, dragilor, ar trebui să înțelegem că Domnul Iisus Hristos a venit pe pământul acesta și a fost singura persoană care a trăit cu gândul că va muri, că trebuie să moară, și a venit în lume doar pentru cruce. Vorbim despre un spațiu disproporțional atunci când ne uităm în Evanghelie, care un spațiu acordat jertfei Domnului Iisus Hristos. O treime din cele 3 evanghelii, cele 4 evanghelii, o treime este descrierea crucii, descrierea suferințelor Domnului Iisus Hristos. De exemplu, Evanghelia lui Ioan are 2 părți. Cartea semnelor, și mereu spune acesta este primul semn, al doilea semn, cartea semnelor, și a doua parte este cartea suferinței. Întreaga biserică are la bază doctrina asta, reconcilierea, păcării cu Dumnezeu prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Și dacă muți credința din acest centru, ai bătut un cui în sicriul bisericii. Biserica nu mai e biserică dacă nu se raportează la crucea Domnului Iisus Hristos. Așadar, în această zi aș vrea să ne uităm la Golgota și să punem 3 întrebări. Prima întrebare este următoarea: cine ți-e împăratul? La versetul 3 din cuvântul Domnului pe care l-am citit sau pe care l-am continuat, pentru că tot capitolul 19 vorbește despre judecata Domnului Iisus, suferințele Domnului Iisus. În versetul 3 și apoi în versetul 12 citim așa: apoi s-au apropiat de el și ziceau: plecăciune, împăratul iudeilor, și dădeau palme. Versetul 12: de atunci Pilat căuta să-i dea drumul, dar iudeii strigau: dacă dai drumul omului acestuia, nu ești prieten cu cezarul. Oricine se face pe sine împărat este împotriva cezarului. Remarcați, vă rog, că avem un fel de, versetul 14 spune: de asemenea împăratul vostru, 15 împăratul vostru, 15 apare încă o dată cuvântul de împărat și mereu aici e o competiție de cuvinte cheie. Și întrebarea este: cine este împăratul nostru? Domnul Iisus sau cezarul? Răstignirea a fost, de fapt, eliminarea lui Hristos. Erau foarte invidioși pe Hristos, liderii evrei. A fost vorba de o batjocură, a fost vorba de suferință. Și acum vă rog frumos să vă gândiți la următorul aspect. Dacă elimini, dacă batjocorești, dacă produci suferință, ei, prin asta arăți, de fapt, cine ți este împăratul. Ei veneau și spuneau: răstignește-l, fiindcă împăratul nostru este cezarul. Dragilor, ascultați-mă, duritatea, răzbunarea și lipsa de compasiune arată cine ți este, de fapt, împăratul. Și remarcați că mi se pare foarte interesant în textul ăsta, în contextul acesta, dacă vreți, că ei se pregăteau de Paște, versetul 14, era ziua pregătirii Paștelor, și în cea mai importantă sărbătoare a evreilor, Pesahul, 14 Nisan, în cea mai importantă sărbătoare, când rememorau sfârșitul sclaviei, sărbătoreau nașterea națiunii evreiești, se pregătesc de Paște și comit crimă. Vă rog frumos să vă gândiți cum ar fi să ai sărbători frumoase, dar fapte urâte. Să sărbătorești libertatea, dar să arăți și să experimentezi opusul. Și spunea Domnul Iisus Hristos în Ioan 8, versetul 32 până la 34, că de fapt ei nu erau oameni liberi. Că numai cine cunoaște adevărul, adevărul îi face liberi.
Ei, uitați-vă, dragilor, aici proclamau jertfa, dar practicau crima. Și, cu alte cuvinte, ar trebui să ne gândim, nu cumva pe undeva ne regăsim. Zicea un poet creștin, se poate n-ai ucis cu parul, se poate n-ai prădat cu murdar, cu cuvântul și cu uratul. N-ai ucis de atâtea ori. Și în Ieremia zice să-l ucidem cu vorba. Preiubiților, la Golgota sunt câteva întrebări. Știți că și la Gabata, dacă te uiți în cuvântul lui Dumnezeu, și imaginea aceasta, tabloul acesta al judecății, analizării Domnului Iisus Hristos ca să-i găsești justificare pentru răstignire, ridică câteva întrebări. De exemplu, în Ioan 18 cu 28, zice, au dus pe Iisus de la Caiafa în odaia de judecată. Era dimineața. Ei n-au intrat în odaia de judecată să nu se spurce și să poată mânca Paștele. Aici aș pune o întrebare. În ce fel de odaie te afli? Știți că în Biblie Domnul Iisus Hristos zice că trebuie să ai o odaie de rugăciune. Să intri în odăița ta, să închizi ușa. Te uiți, de exemplu, în Fapte, capitolul 1, și acolo e odaia de sus, odaia rugăciunii. Mai nu știu, noi în dimineața asta simțim că ni sufletul în odaia de rugăciune sau e în odaia de judecată. Și nu ca inculpat, ci ca judecător. Câteodată intrăm în papucii lui Pilat și a preoților și câteodată ne simțim tare bine acolo. Odaia slujirii. Vă aduceți aminte cum Domnul Iisus Hristos spală picioarele ucenicilor și este odaia slujirii și a părtășiei. Gândiți-vă la un alt lighean, ligheanul lui Pilat, când se spală pe noi și spune treaba voastră. Se scuză cumva și spune am încercat, am făcut tot ce am putut și zice Domnul Iisus Hristos, cine mă dă în mâinile tale are un mai mare păcat. Pentru că și tu ai păcat, pentru că tu nu te poți sustrage. Apoi este o odaie de judecată. În ce fel de odaie ne aflăm? În ce fel de luptă ne aflăm? Versetul 36 din 18 spune în felul următor, împărăția mea, zice Domnul, nu-i din lumea aceasta. Dacă ar fi împărăția mea din lumea asta, slujitorii mei ar fi pus mâna pe sabie și ar fi făcut ce urma sau ce a făcut de fapt Petru și Domnul Iisus l-a corectat. O dat cu sabia și o tăvălit prin praf urechea lui Marcu, ca un șnițel o luat Domnul și o pus urechea la loc, nu? Dar nu e asta lupta mea, zice Domnul. Și nu știu în ce fel de luptă ne aflăm. Apoi, dragilor, ar trebui să ne punem întrebarea în ce fel de obiceiuri ne aflăm. În versetul 18 la 38, zice aici cuvântul lui Dumnezeu, după ce a spus aceste vorbe, a ieșit iarăși afară la iudei și le-a zis, eu nu găsesc, zice Pilat, nicio vină în el. Dar fiindcă voi aveți obicei să vă slobod pe cineva de Paște, vreți să vă slobod pe împăratul iudeilor și remarcați aici, sunt niște obiceiuri, obiceiul de a te pune bine cu ceilalți, obiceiul de a fi bun de sărbători, de Crăciun, zice, noi fi mai bun și de Paște. Și omul zice, bă, de Paște, gata, nu mă mai cer. Acum, dar după Paște îi zic eu. De sărbători să fii mai bun. Păi legea romană trebuia să fie dreaptă și imparțială. Romanii erau vestiți pentru drumuri, pentru lege, pentru ordine. Lasă, zice, mai scapă și câte un tâlhar și câte un criminal. Acum de sărbători să fii mai bun. Au zis aici. Obiceiul de a alege pe Baraba. De 2000 de ani avem obiceiul ăsta. Baraba, fiul tatălui. Așa se traduce numele. Bar, fiul tatălui. Aba înseamnă tată. Și este adevăratul, autenticul fiu al tatălui și este falsul fiu al tatălui și omul trebuie să aleagă. De 2000 de ani oamenii îl aleg tot pe Baraba. Aleg falsitatea, aleg lucrurile care nu sunt de fapt autentice. Și o altă întrebare tot de la Gabata. În ce fel de putere acționezi? Capitolul 19, la versetul 10 zice, Pilat i-a zis, mie nu-mi vorbești, nu știi că am putere să te răstignesc și am putere să-ți dau drumul. Ce putere era asta? Domnul Iisus zice, ți-a fost dată, că n-ai fi avut-o. Și Domnul Iisus avea putere să acționeze. Și la o singură rugăciune puteau să vină legiunile, nu romane, de îngeri ale cerului și să-i facă praf pe toți. Numai că Domnul Iisus Hristos acționa într-o altă putere. În ce împărăție te afli? 18 cu 36, deja spuneam, împărăția mea nu-i din lumea asta. Dragilor,
Aș vrea să ne uităm și să înțelegem din cuvântul Domnului, în al doilea rând, unde este vina? Cine ți împăratul? Împăratul nostru Iisus, slăvit să fie El. Și dacă este Domnul, unde este vina? De câteva ori se repetă această expresie. Nu găsesc nicio vină în El. 18:38, 19:4, versetul 6. Pune-te, rog frumos, ajută-mă. 1 Petru, capitolul 1, la versetul 18 și versetul 19. Vreau să vă citesc de aici câteva cuvinte. Știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul de șerp de viețuire pe care îl moșteniseră de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Apoi priviți, vă rog, capitolul 2, versetul 21, tot din 1 Petru. Zice aici cuvântul Domnului așa. Și la aceasta ați fost chemați, fiindcă și Hristos a suferit pentru voi și v-a lăsat o pildă să călcați pe urmele Lui. El n-a făcut păcat și în gura Lui nu s-a găsit vicleșug. Atunci, unde-i vina? Și Biblia spune unde este vina. Capitolul 2, versetul 24 și 25, tot din 1 Petru. El a purtat păcatele noastre în trupul Său pe lemn, pentru ca noi, fiind morți față de păcate, să trăim pentru neprihănire. Prin rănile Lui ați fost vindecați. Căci erați ca niște oi rătăcite, dar acum v-ați întors la păstorul și episcopul sufletelor voastre. Vina este natura decăzută a omului, că toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Dar observați, noi nu mai trebuie să fim ca o oaie debusolată, pentru că noi astăzi avem o busolă și busola noastră și orizontul nostru și direcția noastră se numește Iisus Hristos. Binecuvântat să fie El. El este păstorul nostru. În tribunalul evreiesc, Domnul Iisus a primit o învinuire de ordin teologic, blasfemie. În tribunalul roman, învinuirea a fost de ordin politic, instigare la revoltă. În aparență, Domnul Iisus Hristos a murit ca un infractor, a fost pus în numărul celor fără de lege, dar în realitate, din punct de vedere roman, a fost un fel de victimă. Natura umană decăzută întotdeauna face victime. Matei, de fapt, relatează, dacă te uiți în Evanghelie, două încercări de a-L distruge pe Hristos. La început și la final. Irod cel Mare, de cealaltă parte, la final, vedem răstignirea Domnului Iisus Hristos. Dragilor, ambele arată natura decăzută a omului, care întotdeauna se ridică împotriva lui Hristos. John Stott spunea, înainte de a vedea crucea ca un lucru făcut în folosul nostru, noi trebuie să vedem crucea ca un lucru făcut de noi. Există un cuvânt care se repetă în tot pasajul acesta, paradidomii. Iisus a fost dat în mâinile lor, dat în mâinile lor. Iuda l-a dat pe Domnul în mâinile preoților, paradidomii, lăcomia de bani. Preoții l-au dat în mâinile lui Pilat. Și aici este invidia, paradidomii. Pilat l-a dat în mâinile soldaților și aici este lașitatea. Vina este în gândirea noastră. Versetul 6 și versetul 7 din Evanghelia după Ioan, din capitolul 19. Uitați-vă ce spune aici cuvântul Domnului. Când au zărit preoții cei mai de seamă și aprozii au început să strige, răstignește-l! Răstignește-l! Luați-l voi și răstigniți-l, le-a zis Pilat, căci eu nu găsesc nicio vină în el. Versetul 7. Iudeii au răspuns, noi, acum fiți atenți, avem o lege și după legea asta el trebuie să moară, pentru că s-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu. Chiar după legea aia trebuia să moară? Chiar a făcut Domnul Iisus blasfemie? Păi, legea aia vorbește despre El, despre venirea Lui, despre divinitatea Lui. Și preiubiților, Domnul Iisus Hristos le spune foarte clar în Ioan capitolul 5, versetul 39, că El trebuia să fie primit și acceptat ca Mesia. Cercetați Scripturile, acolo nu îndemn. Acolo vine și spune, voi chiar asta faceți, pentru că socotiți că în ele aveți viața, dar tocmai ele mărturisesc despre mine. Pune următorul verset. Și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Iisus zice, voi stați cu nasul în Biblie și Biblia vorbește despre mine și nu vreți să veniți la mine, să ții adevărul în mână și să nu-l înțelegi. Și, dragilor, eu cred că Domnul Iisus Hristos la asta s-a gândit când a zis, Tată, iartă-i, că nu știu ce fac. Unii vor merge în iad, nu cu icoana în mână, cu pând-o toată ziua, ci cu Biblia în mână și asta mă îngrozește.
Să știi versete din Scriptură și să nu înțelegi. Apostolul Pavel mărturisește și am aici multe versete, dar timpul este înaintat. Numai 1 Timotei, capitolul 1, versetul 12 și 13. Lucrând în neștiință, în necredință. Păi, dar n-ai fost teolog. N-ai învățat la picioarele lui Gamaliel. Dragilor, cu toată facultatea și cu toată teologia, dacă nu te luminează Duhul Sfânt, rămâi în neștiință. Oameni care se duc cu Biblia în mână, în iad. Vina este nu doar în gândirea noastră, este în atitudinea noastră. Pune-te rog frumos versetul 10 și 11 și 12. Pilat a zis, mie nu-mi vorbești. Nu știi că am putere să te răstignești și am putere să-ți dau drumul? Nu avea nicio putere. Dacă nu ți-ar fi fost dată de sus, de aceea cine mă dă în mâinile tale are un mai mare păcat. De atunci Pilat căuta, măi, dacă ai putere să-i dai drumul, cum adică cauți? Dă-i drumul, că ai puterea asta. Dintr-o dată își dă seama că nu are puterea asta. Și, dragilor, vina este în atitudinea mândriei. Am eu puterea. Logica lui Pilat spune, am fiindcă am. Și Iisus zice, nu Pilat, ai fiindcă ți-a fost dat de sus să ai. Și câteodată avem impresia că noi suntem buricul pământului, că noi avem pentru că avem. Noi avem ce avem, pentru că Dumnezeu s-a îndurat de noi. Vina este în atitudine. Atitudinea dezvinovățirii când se spală pe mâini Pilat. Atitudinea lașității când zice, nu mă mai bag, de aici nu mă mai bag. Atitudinea confortului. Mă, nu ești prieten cu cezarul. Și acum, ce vrei? Vrei confortul ăsta scaunului, poziției tale sau chiar vrei să-ți pui în joc serviciul și am gândit că Pilat a încercat 4 portițe de scăpare. În primul rând l-a trimis pe Iisus la Irod, pentru că era galilean. Apoi, spune Sfânta Scriptură că a căutat un compromis. L-a bătut. L-a bătut și după aceea știți cum era bătaia? Am ascultat astăzi, chiar am fost curios. Îl legau la ochi și toți dădeau, unul singur nu dădea. Și după aia spunea, nu, ghicește, prorocește, cine n-o dat? Dacă te mai trezi, dădeau cu pumnii, desfigurau de obicei. De asta zice în Isaia, înfățișarea lui n-avea, te îngrozea când te uitai. Era desfigurat în bătaie. Și Pilat a zis, lasă că îl bat bine, pentru că după aia să-i pot da drumul și să îi liniștesc pe ăștia care au venit să-l acuze. Și n-a reușit nici așa. În al treilea rând, alegerea a fost să îl pună față în față cu Baraba. Sigur îl vor alege pe Iisus. Și în al patrulea rând se spală pe mâini. Și John Stott spune, dornici să evităm suferința care rezultă dintr-o predare lui Hristos din toată inima și noi căutăm subterfugii convenabile. Și câteodată și noi suntem dominați de lașitate, știi că trebuie să iei o poziție. Știți ceea ce mă frapează și ceea ce m-a cercetat aseară când am citit pasajul, că vine Iuda, de exemplu, la mari preoți și vine cu remușcare în suflet și spune, am păcătuit că am vândut sânge nevinovat. Știți ce au zis preoții? Treaba ta. Ce? Ne pasă nouă. Dar știți că trebuiau să le pese, că da, erau preoți, ca să mijlocească pentru rezolvarea păcatelor oamenilor, evreilor, înaintea lui Dumnezeu. Și apoi vin ei la Pilat și zice, Pilat, treaba voastră. Sângele lui să cadă, treaba voastră. Ei, dragilor, treaba voastră nu e chiar treaba voastră și treaba noastră. Treaba lor e și treaba noastră. Pentru că noi trebuie să-i ajutăm pe oameni să se apropie de Dumnezeu, să-i ajutăm și când ne dăm seama că comunitar vorbind au o direcție greșită, trebuie să-i înfruntăm. E și treaba noastră. Vina este și la noi. Cum e crucificarea? Și aș vrea să mă apropii de încheiere și să închei. Substitutivă, necesară, nu se putea fără cruce, altruistă, din dragoste a murit Domnul și folositoare. A fost voluntară. În surul cărții este scris despre mine. Vin să fac voia ta. A fost dureroasă. Versetul 29. Cuvântul Scripturii spune că a fost dureroasă. E considerată cea mai groaznică metodă de tortură. Biciul, bătaia, barba smulsă, coroana de spini, piroanele, mâinile care erau trase cu frânghii
înainte să fie puse și bătute în cuie pe cruce. Poziția corpului era una sufocantă. Coastele apăsau pe plămâni și trebuia să te împingi în picioare ca să iei o gură de aer. Spatele sfârșiat, pentru că erau la biciul ăla bile și rupeau carne. Spatele sfârșiat intrau așchi de lemn în momentul în care te forțai să mai tragi o gură de aer. A fost o moarte dureroasă. Cel mai dureros însă a fost despărțirea de Tatăl. Eli, lama sabachthani, a fost umilitoare, dezbrăcat complet pe cruce. Batjocură peste batjocură, scuipat, bătut în cap cu trestia, cu pumnii. Prorocește-ne. Cine te-a lovit? Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, dă-te jos de pe cruce. A fost costisitoare, a fost emoționantă, a fost biblică și a reprezentat o finalitate. Priviți versetul 28 și versetul 30. După aceea Iisus, care știa că acum totul s-a sfârșit, și ca să împlinească Scriptura, a zis: mi-e sete. Versetul 30, când a luat Iisus oțetul, a zis: s-a isprăvit, apoi și-a plecat capul și și-a dat Duhul. Dragilor, acest s-a isprăvit, vorbește despre un sfârșit. Citeam că cuvântul ăsta a fost găsit pe bucăți de papirus, pe chitanțe. Se punea pe chitanțe și însemna: am plătit factura, s-a terminat, nu-i mai nimic de plătit. La cruce, la Calvar, Domnul a achitat integral factura fără de legilor noastre. Moartea Domnului Iisus este dovedită și nu mai vorbesc despre lucrurile astea. Am citit de dimineață despre războiul civil din America, războiul de secesiune numit și războiul dintre Nord și Sud, care a durat 4 ani, 1861-1865. Despre Abraham Lincoln, despre încercarea asta de abolire a sclaviei și lupta care a fost acolo. Și după ce s-a încheiat războiul civil, au venit consilierii lui Abraham Lincoln la el, pentru că au câștigat și i-au zis: acum trebuie să-i pedepsești aspru pe sudiști. Trebuie să dai așa niște legi, măi, să-i arzi să simtă. Și Abraham Lincoln a spus următoarele cuvinte: oare nu voi nimici dușmanii atunci când îi fac prieteni? Și a hotărât să-și facă prieteni. Și a hotărât să emite niște acțiuni de reconstrucție a Americii sub Abraham Lincoln. Și spun cei care sunt analiști, spun că ceea ce a ținut Statele Unite ale Americii unite a fost ceea ce a făcut atunci Abraham Lincoln. În urmă cu 2000 de ani, Iisus Hristos, Domnul, a nimicit vrăjmășia prin moarte la Calvar. Și ceea ce ne-a adus nouă unirea cu Dumnezeu Tatăl a fost jertfa Lui. Crucea lui Hristos, care prin brațul ăsta vertical vorbește despre unirea cu Dumnezeu Tatăl și prin brațul orizontal despre unirea noastră unii cu alții. Ceea ce ne ține împreună nu-i bunătatea noastră, nu-s faptele noastre bune. Ceea ce ne ține împreună e crucea Lui și dragostea Lui care ne strâng.